regăsit la o serie din Minecraft, The Naughty Survivor. Vom începe acum în New World. Bun, aici să vedeți că n-am nimic. Așa? Of, ce bupes. În fine, vom scrie Survivor. Așa. Nimic aici, nimic aici. În spawn, ok? Setați la pe normă. Vom începe. Să săpăm copaci. Ce putem face? Pentru că nu mai aibă același lag cum am avut în filmele anterioare. Nu am avut un lag low. E genial. Te lovești singur. Da, așa am. Săpăm copaci. Avem desert. Avem și plains. Avem și păduri. Interesant. Foarte interesant. Mai că nu contează. Mama, dragi, amuzant, o să uitați voi la video și o să vedeți că e amuzant. Da, continuăm să săpăm copaci. Nickname, uitați, îmi fac o prezentare. Tot același nume de YouTube, Daniel C. Mă cheamă pe mine Daniel și m-am interesat și vreau să fac gameplay-ul nu numai despre Minecraft, vreau să fac și despre... Vreau să fac Call of Duty Black Ops 2, vreau să fac și o Far Cry 3, dar numai toate Far Cry 3, dar cu PS3 vreau să fie toate, deci toate. Și un village, numai un spawn. Capăm un bucel. Băi, chiar cel mai bun spawn care l-am avut ever eu. Aici am... Băi, aici super genial spawn. Village, desert, tot ce vreau. Stai să termin de crăpat porcelul ăsta. Altfel vin încoace. Mă la pâine de la săteni. Îmi voi face singur de mâncare. Am impresia că poate voi fura și acasă, nu știu. Nu fur casă, glumeam. Le voi fura tot mâncarea, pentru că numai de asta am nevoie și lemn, dacă am nevoie de lemn. Să vedem ce trade-uri au deștepții. Am făcut pâniță. O să-mi fac pâniță. Și durile vom plata la loc. Oh, și morcov, prietenașii. Ceapă și morcovei au de toate, bă. Ia, ce dai? Un emerald pe biscuit. Uite, mă, da. Tu ce dai? Of, stai că nu te bat. 14 ulă pe un emerald. What the fuck? Mă speriase. Sper nu altceva, nu... Porcel. What the fuck s-a întâmplat? Mor, satana, mor, chiar, uuuu. Unde e și spusnația, mătii? Bun. Tot îmi fac un workbench. Mă poziționez într-o casă. Tu ce-ai faci, frate? Tu vrei 8 emeralde pe niște iron leggings și pe bookshelf-uri. Nu trebuie să-mi fac, dar mă rog. Să-am uit. For it. Așa. Avem și pumpkin acolo. Bă, frate, chiar este the best spawn ever ăsta.
pot să-mi fac o căsuță așa, o mini căsuță, din lemnișor și lemnișoară. De fapt, întâi fac un bloc, spun, de fapt, who the hell fucking cares? Pac, mâine la test la mate și la română, pentru că astăzi n-am fost la școală. My luck, but my bad luck at this time too. Da, sper n-aș chiar. Săpăm și săpăm. Numai asta fac, sap și sapă. Am un pic de stăm. Vom trua înainte cu stonul. Poate găsim și coal, că am fi chiar în istorie. Da, știu că am găsit coal, nu? Nu trebuie și în istoria Minecraft-ului. Nimeni altcineva nu mai găsit coal sau diamante, sigur. M-am luat pe aici. Hai facem așa, un pic vechi. Mai băgăm o leacă de mine. Mini backlog așa aici, de... Așa aici, un mini backlog de ascundere. Ok, să mă duc să le fac niște torțe la săteni. Cred că eu sunt cea mai mare host din lume. Așa, aici am și lemn, și cabel și tot ce vreau. Vreau să fug eu cabelul. Super tare griffing-ul pe care îl fac. Și pe server îți bun la griffing, poai, nu știți ce rup. Vă grifez toate casele cu tot cu bloc. Am un programer aici, la mine aici, în calculatorul meu aici. Și vă blochez ce vreți. Să fac o casă pentru început. O casă drăguță și adorabilă, un stil al meu. Niște, aici glass panel, nu contează. Și scări. Stai, ce vrem să fac, Chiar nu știu ce vrem să fac. Deci să-mi fac un X. Și să le ciupăgesc lemnul la ăștia. Iau și o ușă dacă tot așa. Le grifez tot satul la fraier ăștia, adică super tari și super fraier. Și nu știu ce să facă cu ce au. Le iau și cărți, tot. Față de mari, parșiv. Da. Păc. Dă-i înainte cu grifatul, tăticule. Cât am? Tot 12 bucăți? La 15 bucăți și mai am 61 de sprosturi. Am văzut ce să sap de acolo. După ce crăp iar niște purcei. Așa. Și din nou la sprosturi. Are nevoie de lemn pentru casă. Da, lemn pentru că sunt un model de căsuță rustică. Aș vrea eu să fac, că și cum am creativ, o să fac și un video pentru asta. Chiar o să fac și un video pentru asta și... Da, eu blochez cu la subscriber, măcar să am 5-6 subscriber, atâta cer la Dumnezeu. Că nu vreau să fiu eu nu știu cine, video I hate pink și eu orgoliu tuturor.
Nu, și acolo am avea ping puter, că ar fi tot puternic pe YouTube, dar vreau să-l văd în viața de zi cu zi. Nu mai este așa de puternic, nu mai face nimeni poftele. Ba, poate pentru bani normal că-i face, cred că îl pupă și în cur. Mă scuzați, deci predicați nervos. Mai alea că de mâncare, că am nevoie. Ca să-mi părăjesc. Mai mult. Bunch of stacks. Așa, mai facem o tură. Cred că dish. Cred că în seara asta am uitat să le fură torțele la prietenii mei. Cred că voi dormi la ei în seara asta. Stau, măi. Salut, prietenaș. Am fă loc, pampă. Nu pot să stau cu mâinile în sân și la luptă. Am două crafting bench. Un gravel, îmi facem sabie din gravel. La luptă. Nu te teme, cetățean. O, animale. Acum. Casa ferarului. Și îmi voi pune chiar acum armură de fier. Și voi lupta cu fraieri. Cu viață plină, da. Aici am spart o casă din greșeală. Creepy, creepy. Ofă. Bum. Am gunpowder. Făm loc ai. Oh, ce vă temiți ai? Uai. 25 de paper-uri. Ce vrei? Pantaloni, da, avea, măi. Gigi mușchi. Lasă-i fă în pace. Nu mai face atât de mult de XP pe kill-urile de mobi. Am mai băgat în 4 toțele. Da, 4 toțele avem. This is my bunch home. Sperăm că amuzantă fraza. Bunch home, casă de moment. Cabelul ăsta fac un furnace. Nu uita să metă să-mi spăsudul ăsta. Și cred că din asta o să fac și un double chest. Două chesturi. Da. Vezi că să have un mining day. Opa. Să avem cândva, îmi pun asta.
sabie pe 1. Și de pickaxe, cobblestone ăsta. Wheat, cu pâinea. Încă 3 pânițe. Vedem total. Mai avem aici carne cu 17 asta. Și punem la topitus. Și mai avem 3 stecușuliac. Stați să mai iau și eggs-ul. Nu mai am un eggs. Nu nimic, mai facem unul. Așa. Pac. Un eggs. Și mai minăm un pic. Măresc căsuța provizorie, pentru că în a doua zi vom construi another beautiful house. Ar trebui să închei video-ul cam în 10 secunde. Deci da, oameni, ne vedem săptămâna viitoare sau când viitoare, când voi uploada următorul episod. Bye, bye. Pa, de fapt, de ce titlul ăsta? De ce exitul ăsta? Pa, oameni! Zi bună!